Salutare tuturor, eu sunt Crețu44, iar astăzi o să vă învăț cum să vă instalați Minecraft Pocket Edition pentru telefon. Intrați pe browser, aici, browser, și aici sus, ștergeți tot, o duceți aici sus, ștergeți tot. Tot. Și scrieți Moboge. Stați un pic. Așa, Mobogenie scrieți. Aici. O să vă găsească mai multe. Vă dați pe Mobogenie.com. Nu știu dacă se vede, nu. Mobogenie.com, Mobogenie Play Store. Dați pe acesta. Și aici dați pe download. Nu e mare, 4,1 mega. Bun. După, intrați pe el, pe Mobogenie. Nu bagă virus. E 100% că nu bagă virus. Ca Forshare, cred că bagă. Nu știu. Așa, căutați aplicații. Dați acolo la sus, la căutați aplicații și scrieți numai min. Veți vedea de ce, imediat. Scrieți, dar aici sus scrieți min. M-I-N. Și vă găsește Minecraft-ul ăsta. Dați pe el. Dar min cu M mic. Aici dați aici jos pe instalați. Eu am deschidere că l-am instalat deja. Și gata, uite aici scrie fără virus. Da, și cam acesta a fost tutorialul de astăzi. Nu uitați să dați un like și un subscribe. La revedere!